Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare de iubire neprogramată în urma unui vis pe care l-am avut seriile trecute. Am ajuns la concluzia că trebuie să fac această etalare pentru că probabil acel vis a vrut să-mi arate că mai există anumite mesaje pe care unii dintre voi trebuie să le auziți pe acest canal sau de pe acest canal. Așa că sunt aici să facem o mini etalare de iubire unde vom scoate o singură carte ca mesaj principal și 3 cărți în plus pentru a vedea cu adevărat esența sau ce vrea să ne spună acel mesaj principal. Această etalare nu o voi pune neapărat pentru să fie special pentru luna octombrie, poate fi valabilă pentru oricare alt moment din viața voastră când veți găsi acest material. Nu știu dacă voi continua să o fac, aștept și feedback-urile voastre. Dacă am timp o voi face, dacă nu, nu, însă neapărat am ținut să o fac acum pentru că asta am tras eu, așa, concluzia că acel vis a vrut să-mi arate acest, sau să-mi transmită acest lucru, da, că trebuie să o fac. Bun, această etalare va fi valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Vărsător și începem cu cei care aveți o relație. Să vedem mesajul pentru voi. Regina de bâte. Regina de bâte ca mesaj principal în legătură cu o relație ne arată un soi de, poate fi vorba despre un cert egoism, mândrie și aroganță a ambilor parteneri. Atenție la acest aspect, pentru că Regina de bâte este energia celui care știe cine este sau știe să-și pună în evidență valoarea proprie, dar o ține doar pe a lui, nu o vede și pe a celuilalt. Așadar, aș spune că fiecare dintre cei doi parteneri din această relație sunt foarte mândri și egoiști în felul lor. Nu sunt pentru relație, nu sunt pentru a, să zicem, pentru a construi relația, ci dacă participă în relație, participă pentru că au un cert interes, dacă vreți, da, să-l numim așa. Hai să vedem. Poate vine totuși cu ceva amănunte pozitive această regină de bâte. 3 de cupe. Soarele, foarte tare. Da. Și paj de monede. Ok. La capătul cărților, Marea Preoteasă. Marea Preoteasă este o energie de învățare. Marea Preoteasă apare întotdeauna cu cartea în mână sau cu cartea pe masă. Da? Aici avem imaginea anumitor experiențe pe care le-am trăit în această relație și din care noi trebuie să învățăm. Ne place sau nu ne place, trebuie să învățăm ceva. Ori să învățăm faptul că în principiu trebuie să acceptăm că suntem egoiști fiecare dintre noi și că nu neapărat că avem un interes, însă un interes personal, da? Fiecare cu interesul lui, ci trebuie să recunoaștem și să acceptăm și să învățăm să facem altfel. Dacă vrem să rămânem în această relație, da. Avem imaginea prieteniei și a nu vine să spun neapărat inocenței, da? Și în cartea Soarelui avem imaginea copiilor și în cartea Pajului de monede avem imaginea unui copil. Ne arată într-un fel sau altul faptul că probabil ambii parteneri nu sunt în totalitate maturi și de aceea matur nu înseamnă că ai o vârstă înaintată. Atenție mare, foarte multă lume confundă și spune: la vârsta mea, la 50 de ani, păi tu crezi că eu am trecut prin viață așa pe degeaba? Dragii mei,
Vârsta de 50 de ani nu ți arată faptul că tu ești matur emoțional. Vârsta de 50 de ani poate să-ți arate că poate ai mai mult tupeu să zici anumite lucruri față de, cum spuneai înainte, când aveai 17. Poate să ne arate faptul că ești mult mai centrat pe tine, da? Dar asta nu înseamnă că ești matur emoțional și că îți asumi în totalitate ceea ce spui și ești aliniat, da? În totalitate și zici, ok, ceea ce simt, ceea ce gândesc și ceea ce fac în exterior este aliniat, domne, e pe aceeași linie. Așadar, sunt autentic. Da? Nu înseamnă că ești matur dacă ai 50 de ani, insist. Așa că avem imaginea prieteniei. Sunteți doar prieteni în această relație și de-aia vedem imaginea fiecare. Poate e o relație deschisă, atenție, unii dintre voi poate sunteți, pentru că vărsătorii sunt destul de deschiși către noutăți sau noutate. Nu vorbim despre libertinaj, atenție, vorbim despre libertate și deschidere către noutate, însă nu libertinaj. Dacă este acceptat în relație să existe parteneri în exteriorul relației, atunci poate fi imaginea unei relații deschise, unei relații din care probabil putem învăța ceva. Putem învăța într-un final că, domnule, nu mă împlinește relația asta așa, în care să stăm fiecare să iasă în oraș și să aibă alte aventuri, da? Aventuri acceptate, atenție, ca să ne înțelegem, da? Poate că de aici, experimentând această libertate în relație, ajung la concluzia sau ajungem împreună, fiecare dintre noi ajunge la concluzia că ce învățăm este că nu ne simțim ok așa și că poate suntem dispuși să începem să construim de fapt. Și să începem să ne dăm seama că de fapt nu mai suntem copii sau adolescenți sau nu suntem și că ar trebui să ne asumăm ca fiecare dintre noi să vină cu un gram de seriozitate și cu bunăvoință și cu perseverență și cu seriozitate să construim solid această relație. Poate fi vorba despre ambii parteneri. Pentru unii dintre voi există posibilitatea ca ambii parteneri să aprecieze foarte mult această relație, să-și dorească această relație în continuare. De aia nici nu s-au despărțit, ce au încercat, nu v-ați despărțit, pardon, ceea ce încercați să mențineți un soi de secret cum merge relația voastră sau, cum se dezvoltă sau cum e ea. Însă în același timp e ca și cum, domne, noi ne dorim, fiecare dintre noi ne dorim să fim împreună, însă uite, am experimentat alte lucruri, însă îmi valorez partenerul așa, în felul meu, îmi iubesc partenerul în felul meu și el mă iubește pe mine în felul lui. Însă de aici putem să ajungem la concluzia că unii dintre voi probabil că, de ce nu, încercați sau puteți să încercați să treceți de la stadiul de aventură și adolescență și deschidere în relație la un stadiu incipient de seriozitate și de construcție încet, încet. Da? Nu vreau să zic o altă variantă în care, pentru că eu vreau aici să implic ambii parteneri. Eu nu vreau să vorbesc doar despre unul dintre voi care poate este mult mai... Că am văzut diferența asta de... Probabil că există ori o diferență, ori sunteți amândoi la fel de
nu inocenți, copii, copilăroși să zicem. Dar pentru alții dintre voi există imaginea maturității în unul dintre voi și imaginea copilului în celălalt. Aici este vorba doar despre a Îmi vine să zic despre a nu profita, în primul rând, de inocența celuilalt, ci de a iubi această inocență la această persoană, fără să încerci să fii, într-un fel sau altul, cel care e mai matur sau mai puternic sau mai deasupra celuilalt, da? Să nu încerce să-l piseze sau să nu încerce să-l considere, să nu-i arate că îl consideră tot timpul ca fiind un copil, ci să-l inspire să crească, să-l ajute să fie lângă el și să-l facă să devină o persoană, nu știu, o persoană independentă, îmi vine să spun, pentru că când avem imaginea unui copil, avem imaginea dependenței de celălalt. Copilul e dependent întotdeauna de cineva din jurul lui. Așadar, aici e vorba despre inspiră-ți partenerul dacă tu ești cel care e mai, hai să zicem așa, mai mai înțelept, mai trecut prin viață. Inspiră-l pe celălalt și ajută-l să ajungă și el în același punct în care ești tu. Da, foarte mixte mesajele pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri, vărsătorii singuri. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaj avem pentru voi. 9 de bâte. Vărsătorii singuri sunt cumva așa, nu neapărat la pământ, dar sunt neîncrezători. E ca și cum m-am săturat de iubire, nu mai îmi trebuie iubire, mă stresează numai când aud cuvântul iubire, nu mai cred în iubire, nu mai am forță să intru într-o relație. Imaginea celui rănit, imaginea celui care are foarte multe, s-a fript de foarte multe ori și probabil că suflă și în iaurt în momentul de față. Hai să vedem. Să vedem cu ce. Ok, au sărit. Au sărit 4 cărți. Ok, le luăm. Na, asta e. La voi e cu mai multe. Rege de cupe. 9 de monede. Cavaler de cupe. Și as de bâte. La capătul cărților, 2 de bâte. Ok, eu aș spune să te oprești un pic din a mai spune ceea ce îți spui. Oprește-te din a nu mai crede în ceea ce înseamnă, mă rog, a nu mai crede în iubire, a nu mai crede în oameni și a nu mai crede într-o anumită persoană în concret. Există imaginea unei persoane aici care cândva a fost o persoană deschisă, iubitoare, empatică. Era persoana cu care tu te-ai putut deschide din punct de vedere emoțional. Această persoană a decăzut în ochii tăi, de la stadiul de rege a decăzut la stadiul de cavaler. Probabil îl consideri sau o consideri, această persoană o consideri ca fiind superficială, emoțional, cu toate că înainte ți arăta o emoționalitate destul de stabilă, să spunem. Acum nu mai vezi această persoană cu aceiași ochi. Poate te-a dezamăgit într-un fel sau altul, poate te-a rănit, poate de aici sunt aceste răni, da? Dar aș spune să te pui cu picioarele pe pământ în acest moment al vieții tale și să-ți privești față în față aceste răni. Indiferent de unde au venit aceste răni, că au venit de la această persoană, că au venit de la alte persoane, pe plan amoros mă refer, da? Tu
îmbracă din nou haina eleganței. Această persoană privește în zare și își face un plan. Planul, bineînțeles, fiecare carte în tarot are o secvență următoare. 2 de bâte, 3 de bâte, 4 de bâte, 5 de bâte și așa mai departe. Această persoană privește în zare către ce? Către o nouă cale pe care vrea să pornească, să ajungă într-un viitor apropiat, 3 de bâte, da? Următoarea carte, să ajungă să fie, acel viitor să fie luminos, nu fericit, să nu mergem atât de departe. Ce-ar fi să te oprești din a-ți linge rănile și să nu te mai gândești la cât de mult rău mi-au făcut ceilalți, rănindu-mă din punct de vedere emoțional, ci să începi să te uiți în zare și să zici, în ciuda rănilor, eu știu că în viitorul apropiat sau mai puțin apropiat voi trăi ceea ce îmi doresc. Această persoană există în viața ta încă. Nu pot să spun că este o persoană random care, vezi, Doamne, nu o cunoști. Ați avut sau nu o relație și asta este irelevant. Ideea este că această persoană vine cu o propunere la tine. Vine cu o propunere de un nou început. Că cere o împăcare, că cere o scuză, că cere, nu știu, cerere de iertare, cum ar veni. Sau vine și cere iertare pentru ceea ce ți-a făcut. Poate fi și asta. Însă asul de bâte poate să însemne un nou început și poate să însemne împăcare pentru unii dintre voi cu această persoană. Acum, nu aș putea să spun că ni se spune acceptă această cerere. Cheia sau, hai să spunem, răspunsul îl avem în Nouăle de monede. Nouăle de monede este cartea celui care se cunoaște pe el însuși și are niște principii și niște valori. Răspunsul se află în tine. Tu știi ce poate capul acestei persoane, tu cunoști această persoană și răspunsul este în tine. Tu ești pregătit sau pregătită să-i dai o șansă acestei persoane, rămânând tu pe poziția ta de integritate, nu pe poziție de îmi ling rănile sau accept să mă împac cu tine ca la un moment dat să-ți plătesc cu aceeași monedă tot răul pe care mi l-ai făcut. Nu e despre asta, dacă te-ai gândit la această variantă. Este despre dacă tu îi dai o nouă șansă acestei persoane sau accepti să începi o relație cu această nouă persoană, pentru că pentru unii dintre voi poate fi o persoană nouă, sau o persoană pe care o cunoști, dar n-ai avut o relație cu ea, ca să ne înțelegem. Aici vorbim despre dacă tu această decizie o iei în cunoștință de cauză, respectându-ți principiile și valorile și crezând în tine și spunând, ok, te accept, pentru că eu știu că nu sunt nici mai mult și nici mai puțin dacă sunt cu tine. Eu știu cine sunt, îmi cunosc valoarea și dacă îți dau o șansă, îți dau pentru că vreau, nu pentru că trebuie, nu pentru că vreau să mă răzbun. Așadar, răspunsul se află aici. Tu trebuie să știi dacă îmbraci această haină de respect și eleganță față de tine însuți, ca să consideri dacă această persoană merită sau ți-o dorești într-o relație nouă sau o relație din nou. Ok. Cam asta e ideea. Nu servește la nimic să stai să-ți legi rănile, este doar despre a ridică-te, dragă vărsător, în ciuda rănilor
și a durerilor, tu mai poți. Tu mereu poți. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, vă iubesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!